Ziua 433 a războiului din Ucraina. Rusia lăsată în offside de prietenii China și India. Statele membre ONU, inclusiv parteneri ruși cheie precum China, India, Brazilia, au votat pentru adoptarea unei rezoluții pe 26 aprilie, prin care recunosc Rusia drept stat agresor în războiul din Ucraina. Târziu, dar mai bine mai târziu decât niciodată. Preambulul rezoluției afirmă că ONU își propune să se alinieze mai strâns la Consiliul Europei pe fondul provocărilor fără precedent cu care se confruntă acum Europa în urma agresiunii Federației Ruse împotriva Ucrainei și împotriva Georgiei înainte de aceasta și se pare că această rezoluție este prima astfel de rezoluție în care China a recunoscut Rusia drept agresor în războiul din Ucraina. Ministrul rus al apărării Sergei Shoigu a susținut că baza industrială de apărare rusă își mărește producția de rachete de precizie pentru a fi folosite împotriva Ucrainei. Shoigu a evidențiat că corporația de rachete tactice deținută de stat ca o întreprindere model de apărare, declarând că începe cu succes producția de masă de rachete și va dezvolta planuri de dublare a producției actuale în termen cât mai scurt. Țării cât mai multe rachete, tovarăși! Concentrarea lui Shoigu pe producția de rachete de precizie se aliniază cu o schimbare în retorica Ministerului Rus al Apărării, care se concentrează pe utilizarea de către Rusia a rachetelor de precizie pentru a lovi ținte de infrastructură militară în zonele din spatele Ucrainei, probabil vizând să pară proactiv și demonstrativ pozitiv în spațiul rusesc, pe fondul preocupărilor tot mai mari în acest spațiu cu privire la potențiala contraofensivă ucraineană. Shoigu probabil încearcă să înlăture acuzațiile tot mai intense, conform cărora Ministerul Rus al Apărării nu poate furniza suficientă muniție forțelor ruse. Forțele ucrainene continuă să lovească noduri cheie de logistică rusă în regiunea Zaporozhe, iar oficialul de ocupație al regiunii Zaporozhe, Vladimir Rogov, a acuzat forțele ucrainene că au lansat 8 rachete HIMARS în Tokmak și au lovit o cale ferată și zone rezidențiale pe 2 mai. Forțele ucrainene au vizat în mod constant noduri precum Tokmak și Melitopol, cel puțin din septembrie 2022, după cum a raportat anterior Institutul pentru Studiul Războiului, iar aceste lovituri nu sunt o abatere de la acest tipar. Kremlinul și Ministerul Rus al Apărării nu reușesc să transporte cadavrele militarilor ruși decedați și încearcă să ascundă eșecurile militare din Ucraina. Rudele militarilor mobilizați din Orenburg au făcut apel la președintele rus Vladimir Putin cu privire la lipsa de informații despre cei dragi de pe front și eșecul Rusiei de a prelua și transporta cadavrele militarilor din tranșee. Rudele militarilor din cadrul regimentului 101 rusesc au dezvăluit că regimentul a suferit pierderi grele și au remarcat că mulți oameni mobilizați sunt epuizați fizic și psihic după 7 luni de luptă. Surse ruse au acuzat forțele ucrainene că au vizat Crimea cu lovituri de drone la 1 mai, iar autoritățile de ocupație rusești au susținut că forțele ruse au doborât 2 drone ucrainene care vizau o localitate pe 1 mai. Îmbunătățirea condițiilor meteorologice va permite probabil forțelor ucrainene și ruse să folosească drone mai frecvent în sudul Ucrainei. Avem astăzi și o corecție, pentru că în momentul în care se strecoară o informație greșită, noi trebuie să o corectăm. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, care a raportat pe 1 mai că oficialii americani au evaluat că forțele ruse au suferit 100.000 de victime, 80.000 de răniți și 20.000 de morți în lupta pentru Bakhmut din ianuarie 2023 încoace, pe baza declarațiilor purtătorului de cuvânt al Consiliului Național de Securitate, John Kirby, de alaltăieri, a revenit purtătorul de cuvânt adjunct al Consiliului de Securitate Națională, Sean Savet, care a clarificat ulterior că pe 1 mai cifrele date de John Kirby reprezintă victimele rusești din întreaga Ucraina. Purtătorul de cuvânt adjunct al Consiliului de Securitate Națională, Sean Savet, a clarificat ulterior că cifrele reprezintă victimele rusești în întreaga Ucraina din ianuarie 2023 încoace, deci nu doar cele din Bakhmut.
Așa trebuie să facem în momentul în care se strecoară câte o informație care este greșită. În acest caz a fost o informație greșită dată de John Kirby, care a fost preluată de Institutul pentru Studiul Războiului și apoi de către mine. Iată, am venit cu această corectură. Pentru mai multe informații, accesați linkul din comentarii. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului, cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 2 mai. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.